Uite, ieri vezi acolo am mers. Vezi pe drumul ăla, de ăla și după aia încolo, așa am urcat. Păi și faine și Da? faine și zona aia. Pregătit pentru ultima zi? Ne plecăm. Hai să-l întorc. Cu colegul. Vezi, acolo sus trebuie să ajungem, pe plaiul ăla. Da, da. Acolo trebuie să ajungem. În asta altă parte. Yeah. Aici era un alt trecut cu LT-ul blocat în părăul ăsta. Era mai adânc și la aici l-am tras afară. Pe aici ați fost la deal pe drumul ăsta sau nu? Din nou cu trupa. Pregătit? Bun. Pe aici, mine? Da, pe aici. Mai bun drum, că nu se vedea bolovani. Era zăpadă.
colitură de zăpadă, prima abia am trecut-o, după aici mai era a doua. Uite, ieri vezi acolo la mărți. Vezi pe drumul ăla, unde ăla și după aia încolo, așa am urcat. Păi și faine și Da? faine și zone. Bine, Gabi?
vârful Bătrâna și continuăm.